acolo. Delegația în clipul? Da. CCI, parcă e așa de la biciclete la ceva în Cristianeva. Verificăm și raportăm. Plus, Santau pentru Icar. Pot am înțeles, acum fac legătura. Plus. Și traficul ăla, că era mai încărcat ăla. Ales în deal acolo, semafor. Și am fost o fire mai băiețoasă, unde băieți acolo și eu. Și în școală, cât am învățat 12 ani, eu la sport eram prima. Și desigur că educația fizică la mine era asta, cred că prim plan. În genere, la majoritatea lecțiilor mă duceam pentru că așa ne spunea părinții, știți, să iei să înveți bine. Să înveți bine, să te duci mai departe, să-ți realizezi visurile, scopurile în viață, să ajungi cineva. Eu când am fost angajată, eu am spus așa, mulți îmi spunea că ei, domnișoară, dați-i pași, nu trebuie să se echipeze, nu trebuie să fac ce e. Și eu am zis că noi nu suntem aici, nici femei, nici bărbat, noi suntem polițiști. În jurământul nostru nu spune că eu ca femeie polițistă sau eu ca bărbat polițist. E unul și același jurământ pentru toți. Mă numesc Marina Iordache, am 30 de ani, sunt mămica unei fetițe minunate pe nume Eva. La moment sunt angajată în cadrul Inspectoratului Național de Securitate Publică, în funcția de ofițer superior al secției asigurare ordine publică, Direcția Patrulare Centru. Sunt deținătoarea a 10 titluri de campioană națională, 2 titluri de campioană absolută pe teritoriul Republicii Moldova. Sunt triplu campioană europeană, sunt triplu vicecampioană mondială și sunt campioană mondială. La serviciu mă simt ca acasă, adică și cu colegii mă cunosc și cunosc tot ce trebuie să fac. Cunosc despre tot ce este aici în jur și chiar cu mulți colegi când noi mergem, noi ne salutăm. Adică, cel puțin în comparație cu mine, nu se ține cont că dacă tu ești doamnă, eu nu mă salut cu tine. Sau încă eu, dacă nu salut cu mine, pot să-i zic ceva, știți? Eu îmi cer scuze, dar îți salut cu mine sau cum? Eu, până mă încadram în poliție, dacă mă așezam pe scaunul dat, stăteam aici până veneai și îmi spunea, hai, haidem acasă. Eram foarte tăcută. Dar cu timpul am înțeles că nu poți să taci. Trebuie să fii curajoasă, răzneață, ai de întrebat, întreabă, ai de documentat, de pus amenzi, pune amenzi, că oricum, pe plac la toate persoanele nu o să fii. La mijlocul martie am fost implicată la un atelier de instruire și ține de promovarea femeilor ca să participe la diferite misiuni de menținere a păcii care au loc an de an. Și acolo am auzit o frază de la doamne, pentru că într-un anumit timp s-a optat că la Centrul Național Anticorupție să fie doamne la conducere. Și doamnele din sală au întrebat de ce. Zis că pentru că doamnele iau mai puțină mită și în unele cazuri nu iau deloc. Și o să fie mai ușor de colaborat cu ele. Am avut și așa cazuri, când vedeau o doamnă, o femeie, dar și voi lucrați cu femei, lucrați.
Și o parte din colegii care mă cunosc, ei știu că dacă este o situație de conflict, eu nu mă întorc cu spatele, dar din contră mă implic cu dâns și mă implic acolo la ce trebuiește, la reținut. Și Marina Ghenadievna mereu, că cum a spus, când apare o problemă, o intervenție, ei niciodată nu se dă într-o parte, ei chiar poate și prima să margă la intervenție și ești să implici de plin 100%. Sunt băieți, poate, uneori, care încearcă cumva, poate, dar Marina Ghenadievna nu e până la capăt și de rând cu noi. Noi nu facem o diferență. Dar Marina Ghenadievna este un conducător blând sau dur? Când e de ocărât, ne ocărăște, când e de lucrat, lucrăm, când e o petrecere, e petrecere. Fiind la părinți acasă, permanent cu tatăl priveam foarte multe filme, ce ține de război, filme detectivi, filme unde era permanent uniformă. Pentru mine uniforma, nu știu, ceva sfânt. Și am zis că nu, eu trebuie să ajung, sau polițist, sau să fiu angajat în forțele armate, eu trebuie. Mie îmi place uniforma, îmi place să fie punctualitate. Un plus care eu l-am înțeles cu timpul, nu am problema asta dimineața cu ce să mă îmbrac. Eu știu concret că e uniformă și atât. Și nu am caz, nu știu, să mă îmbrac în rochii sau în pantaloni, concret uniformă și atât. Dar voi pe ce dată voi ieșit ordinul la angajare, nu ți-ai minte? 4 de 5 de ani. 10 mai? De ce femeile merg în poliție? Ce le motivează? Probabil au devenit mai curajoasă, pentru că în poliție trebuie să ai curaj. Anul trecut eram implicați în serviciu, eram patrulare auto, eram 3 colegi într-un echipaj auto. Fiind mai aproape de sectorul botanic, a fost o informație că niște colegi de-a noștri erau la o reținere. Și o persoană o evadat, ceva de genul. Eu nu cunosc informația la general, o persoană înarmată a fugit în pădure. Știți, mergeam prin pădure, atunci era aplouat. Și la noi inima să auzam mai tare decât dacă auzăm pe cineva acolo. Și trebuia, știți, prima dată am fost nevoită să scot arma din toc și să o țin, știți, că așa este procedura. Să stau cu arma pregătită, că, uite, probabil să apară el în fața noastră. Am înțeles că poți să pleci la serviciu și sunt cazuri poți să nu mai revii. Atunci am rugat pe o vecină de-a mea să-mi ia fetița de la grădiniță. Și în timp ce noi eram prin pădure, eu eram conștientă că eu pot să nu mă mai întorc acasă. Chiar pot să spun că după cazul ăsta am ajuns seara acasă și am spus că eu gata. Eu mi se pare că mă las de poliție și gata, eu nu mă mai duc. Eu nu vreau să mai trec prin asta ce am trecut azi. Te culci dimineața, te trezești și parcă nu a fost nimic, nu a fost. Și iarăși începe activitatea. Și de multe ori, chiar când sunt în concediu sau când am mai multe zile, mai mult de 3, că nici nu mi permite să avem, când sunt acasă, parcă ceva nu mi-ajunge. Vreau comunicare, eu vreau cu colegii să mă întâlnesc, să mă salut, să discutăm. Cum reacționa tată și mamă când a zis că eu vreau să devin polițist? Nu prea au fost de acord. Nu au fost de acord pentru că ei au zis că e foarte greu să lucrez cu oamenii, ceea ce e corect. O să e foarte greu să lucrez cu oamenii și mai ales o să duci în teritoriu. Și am zis că eu să mă descurc, eu o să trec peste asta. Am fost așa o perioadă, nu vroiau, până deja n-au avut încotro, eu deja eram admis, eram deja angajat, să zicem. Eu sigur că sunt mândră de mine și eu de fiecare dată, chiar că sunt la serviciu sau chiar dacă mă duc în diferite competiții la nivel internațional, ei sunt mândri de mine și mă așteaptă cu rezultate pozitive și pentru mine asta, știți, eu trebuie să dau tot ce pot mai bine ca eu să nu dezamăgesc părinți. Și la fiecare competiție de câte ori mă duc, apoi, știți, îmi scriu și surorile, îmi scriu și părinți. Poate mi-e greu un pic cu internetul ca să discutăm, dar mesajele, știți, succes, noi știm că ești bravo și foarte mult contează asta. Odată, mămica tătă era de ocupat acasă, că nu a avut când să-mi scrie mesaj
Și eu, știți, nu mă putem concentra pe competiții. Deci, ce mai mică nu ne-a scris? Ceva s-a întâmplat. Nu m-am gândit că nu vrea să-mi ureze succes, dar m-am gândit că poate s-a întâmplat ceva și de atât nu mi-a scris. Marina on the left side and Deshi Dursaeva from Kazakhstan in the right side. And Marina with the grip, the thumb grip, and Marina gets the win. La campionatul mondial care a avut loc anul trecut la noi în Moldova, știți, am câștigat, am avut niște meciuri foarte grele cu o participantă din Kazahstan, ea fiind foarte bună, începând încă de pe la juniori, dar eu am început un pic mai târziu arm wrestling-ul. Când am văzut că eu am câștigat-o pe dânsa, știți, nici nu știam ce să fac, să plâng, să râd, dar vrei, nu vrei, îți ies lacrimi. Eu nu mă puteam abține, eu tremuram și plângeam. Dar, în genere, când auzi că răsună imnul, asta nici nu se discută. Asta trebuie să fii în locul acela ca să înțelegi emoțiile. La ce vârstă ați început să practicați arm wrestling? Câți ani aveați? 27 aveam. 27? Încă nu aveam, da, că eu în august și deja... Da, eu am început mai devreme, din 2018 a fost primul campionat a polițiștilor. Am participat acolo. Desigur că a fost o selecție pe internă unde eu eram angajată. Fiind prezent acolo Daniel Procopciuc, brațul de fier a Republicii Moldova, noi cu Daniel am învățat într-un liceu. Suntem din același raion și chiar din același sat suntem. Și el îmi zice, părinții mei acasă îmi spun Marinca permanent, și el îmi zice, Marinca, dar tu nu vrei să vii la antrenamente. Dar eu nu aveam ce pierde, știți, nu-i familie, nu-i nimic și îmi plăcea permanent să am o activitate. Dacă eram la serviciu, după serviciu la engleză, adică permanent îmi găsam ceva ce să fac. Nu pur și simplu să mă duc acasă și să stau în pat. Dar am foarte multe persoane care îmi spun că da, leapă de sportul ăsta odată, dar nu-ți trebuiască, cât să asta doar coatele peste câțiva ani, că, știți, doar negativ. Și eu am răbdat odată, de 2, de 3 ori, dar la 3 oară am răspuns. Zic, băi, nu vă supărați, ia intrați voi pe internet și scrieți Marina Iordache, să vedeți câte pagini interesante o să apară și scrieți familia voastră, să apară ceva. Și n-am mai avut întrebări de atunci. Însă tătul, vedeți, eu nu mai apar la o competiție, mă întreb, dar Marina participă, dar Marina și are, apropo, are o soră foarte talentată, știi? Dar nu vine la antrenamente, mai e greu cu dânsa, cu Marina mai ușor de lucrat, e mai blajână la inimă și mai... Adică e mai omanoască, într-un fel spus așa. Și ea știe scopul ei care și vrea. Dar sunt alții care sunt talentați, dar ei vor tot deodată, dar deodată e că Marina a participat mulți ani la rând și nu putea să ajungă la un nivel așa. Pe urmă, i s-au deschis porțile și au mers înainte, dar măi, cel mai strașnic să o menținem acolo. Traumele, atacurile psihologice din spate, susțineri negative de astea, fațane și mai departe. Când am revenit la sală la domnul Lean, eu eram în concediu de îngrijirea copilului. Eu n-am tot să stau acasă. Acasă este de lucru, dar dacă noi nu o să avem grijă de noi, nu o să ne oferim timp nou, pentru că, știți, pe mine, deși mă motivați să continui cu antrenamentele, multe mămiși le auzăm. Nu mă duc acolo că am copil, nu reușesc acolo că am copil, adică permanent problema a fost copilul.
Și eu am zis că eu nu o să mă conduc după principiul ăsta, eu am copil, gata, nu mai pot face nimic. Și eu am revenit la sală, domnul Leon e de față, eu am venit cu fetița la sală, primele antrenamente, încă am și fotografii cu dânsa, ea abia atunci se învăța a merge. Și țineam cu mânuța de toate de tot echipamentul sportiv. Desigur că mi era cam greu, ea curioasă, pe tot locul vrea cu mânuțele să duc și eram... De asta, cum am spus, Dumnezeu acționează prin oameni, că se uita la fată și domnul Lean și sora mea și toți care eram aici, toți se uitau după fată. El e un sacrificiu foarte mare, să nu fie acasă lângă copii, e greu. Dar chiar și când plecăm la competiții psihotare, știți, în inimă este așa, eu trebuie să mă duc, trebuie să câștig, trebuie fata mea să fie mândră de mine, trebuie părinții mei să fie mândri. Eva a fost un copil așteptat. De foarte mult timp am vrut. Zic, dacă o să am o fetiță, o să fie Eva, dar dacă o să fie un băiat, o să fie Mihai. Eva știe că mama este polițistă. Când vede echipajul de poliție, ea strigă permanent, mama, lucrul tău. Pentru că ea automat, ce vede un echipaj pe drum, e consideră că gata, e lucrul meu acela. Și e de multe ori are ocazia să vină la noi la birou aici, să facem instructajul și cu ea. Pentru dumneavoastră sunt considerați femeie puternică? Cred că da. Dar știți, cum am vorbit noi și la sală, că câteodată și bărbații plâng. Fiind, nu cred că este persoană puternică care niciodată nu a vrut să-și descarce emoțiile. Că, știți, suntem oameni, suntem vii și avem emoțiile astea. Și sunt și emoții negative și emoții pozitive. Chiar și la campionate de bucurie tot plângi. De obicei mă stărui să plâng să nu mă vadă nimeni. Am plâns odată de mult timp acasă de față cu fetița și ea s-a apropiat de mine și ne-a spus că gata, mami, nu plânge. Și știți, atunci brusc nu s-au oprit lacrimile. Zic, stai o leacă, nu pot eu de față cu dânsa să plâng. Și fel de mamă, eu plâng de față cu fetița mea, ea are abia 3 anișori. Dacă nu plâng, la sală cel mai bine îți descarcă emoțiile. Știți, cu greutăți astea mari, și te supraobosești și nu-ți mai vine atunci nici să plângi, nici să râzi, nici nimic. Nu știu, eu la sală învățăm foarte bine. Chiar dacă mă duc poate un pic mai emotiv de aici sau cu emoții mai negative, încărcate de parcursul zilei, pentru că sunt câteodată zile foarte încărcate, suntem implicați în serviciu, prea multe indicații, prea mult lucru, știți, și fizic e obosit. Dar nu știu de ce la sală mă încarc cu energie, mă încarc. Totuși sportul vă face fericită. Da. Nu mă văd, mă las de sport, dar știți cum, asta e, viața o să arăte. Astăzi suntem la a 9-a ediție a Campionatului Republicii Moldova, campionatul național. Este un campionat cu menirea de calificare, dar se califică cei mai buni sportivi pentru a reprezenta Republica Moldova la competițiile internaționale, la campionatul european și la campionatul mondial. Avem până la acest moment înregistrați cam 100 de sportivi. Menționez că astăzi este competiția dedicată doar seniorilor. Avem 4 categorii de senioare, de fete, inclusiv și categoria în care se va participa și cea mai bună sportivă a noastră, Marina Iordache. Eu antrenez pe Marina de acum 4 ani la rând.
E când am venit prima dată la mine, de-am era campioană. Este o fată disciplinată, este o familiară, foarte disciplinată și ambițioasă, foarte ambițioasă. Cum credeți, femeilor este mai greu să participe la așa de competiții? Este la un nivel cu bărbații. Este la același nivel, pur și simplu, femeile sunt mai ambițioase și mai stăruitoare, am în vedere. Și ea are un caracter așa bărbătesc. Nu cedează. Astăzi are loc campionatul național la arm wrestling. În primul rând am venit să particip, să mă calific pentru campionatul european și mondial și la fel să dau dovadă că pot să-mi iau titlul în fiecare an. Deja vom vedea rezultatele la final. Ce gânduri ați luat azi dimineață? Pentru că trebuie să câștig. În primul rând, fetița e cel mai important susținător pentru mine și mă bucur că este la fiecare campionat. Și pentru mine, cred că cea mai mare problemă ar fi că dacă aș veni și aș pierde, mă sunt vinovat față cu dânsa. Pentru că ea o zi întreagă o pierde cu mine aici și m-aș simți un pic ofensată și supărată pentru că n-am putut să fac față și ea să nu se mai îndrească cu mine, să zicem așa. Noi la Cupa Moldovei, care a avut loc în decembrie 2024, ea a fost prezentă tot cu mine și la sfârșit a primit și ea un trofeu de cel mai răbdător susținător. Emoții aveți? Ca și la fiecare campionat, sunt emoții, nu cunoaștem participanții, nu știm cât sunt de puternici, adică sunt emoții. Suntem oameni vii și asta e ceva normal să fie emoții. Dar nu atât de mari ca la campionatele care au loc în afara țării. Visul e că aș vrea mai multe titluri să pot să obțin, să-mi fie fetița mândră de mine. Nu știu de ce permanent îmi stă în cap că trebuie să fie fetița mândră de mine. Dar cea mai mare frică o am că, da, dacă nu o să fiu sănătoasă. Știți, mai am unele probleme de sănătate și zic, da, dacă nu o să pot, din punct de vedere de sănătate, să fiu alături de fetița mea. Și asta e unica ceea ce mă rog în fiecare zi. Să fiu sănătoasă, că dacă este sănătate, le reușești pe toate. Thank you.